Sofona Ionuț. Salut! Care este părerea ta în ceea ce privește angajările din sistemul public în România? Apropo de documentarul Celul de la Recorder. Și dacă vezi în viitorul apropiat, relocarea în România. Toate cele bune. Nu văd în viitor apropiat relocarea în România, cel puțin nu foarte apropiat. Nu am încredere momentan în România și cred că eu sunt dovada că de-aia încă sunt aici, că tot în sistem vin și eu, nu? Știu ce se întâmplă acolo și de-aia nu vreau înapoi. Dragoș Andrei Ilieș, ai vrea să vizitezi părți din România? Dacă da, pe unde? Da, aș vrea să văd toată țara, dar în special Moldova vreau să văd. Și să mai mergem pe acolo, până Transilvania și de ce nu la mare. Îmi place la Mare Neagră. Tony VP, ce țară ți-ai dorit foarte mult să vizitezi și de ce, în afară de România și Japonia? Sunt multe țări care ne-am dorit să le vizităm. Vrem să vedem piramidele, vrem să vedem Europa, Turcia, dar cred că cel mai mult, dacă aș avea posibilitatea asta, aș vrea să vedem America. Da. De ce? Pentru că toți am copilărit cu filmele americane și am văzut New York, am văzut atâtea câte e în America de văzut. Am vrea să vedem adevărul cu ochii noștri. Da. Preda Vlăduț, cum este sportul în afară? E mai bine decât în România? Da, frate, clar. Și asta cred că pot să dovedească Jocurile Olimpice. Cum vezi, Jocurile Olimpice vezi tot timpul pe primul loc America, Anglia, China, Rusia. Deci ce vrei să mai zic? Uite aici am un prieten care a fost boxer profesionist și a venit în Anglia, ca că în România nu avea niciun sprijin. În Japonia la fel, am făcut culturism. Lumea te sprijină, lumea te împinge de la spate, există fonduri, există multe. Da, deci în sportul în România a decăzut odată cu comunismul și nu știu dacă pot să compar cu nicio țară. Hater, dacă n-ar fi Japonia, ai da Anglia pe America? Nu. Anglia e una dintre cele mai bune țări din lume de trăit, frate. Și dacă ai văzut, sigur ai văzut podcastul cu Paul PTM, care el a venit din America, a dat faliment în America și a venit în Anglia și o duce bine în Anglia. Și sunt mulți care vin din America în Anglia pentru că e un sistem mai bun. Anglia e un sistem mai bun, e mai aproape de țară. Și în America, frate, nu e siguranță acolo, nu. America vreau să vedem, să o vizităm, dar n-aș da-o pe Anglia, nu. Mari probleme cu bubiță în dimineața asta. Am vrut să-i dau ciocolată, adică pâine de asta cu ciocolată și eu i-am rupt un pic. I-am rupt un pic să-i dau. Și a început să plângă că de ce am stricat-o. Și am dat alta. Broc de ciocolată. Uite mă, tati, nu e broken. Asta o rup așa ca să mănânci câte puțin, vezi? Uite. A stricat. N-a stricat, mă, tati. Păi nu tot o mănânci, mă, tati, nu muși din ea? A stricat. Bă, așa copil pretențios, nici nevastă mea nu e așa. Normal că nu sunt. Alcool. Ia. Pe tot sirop e tati și el. Sirup e mami, hai ca să-l iei singur, poftim. Mami, hai că ți-am dat sirop, îți mai dăm la grădiniță, ia. În dimineața asta nu vrei? Hai că... Vezi că e bun? Hai mă, nu te mai prostii. Mi-ar place să-mi dai și mie cineva așa, să mă mângâi pe burtă. Hai mami. Băi, ce culmea ești. Toată săptămâna l-ai luat singur și acum te miorlei. Salut, Mac Production. Ce cameră folosesc? Folosesc telefonul. Acum folosesc telefonul Sony Xperia 1 Mark II, parcă. Vezi că îl las link-ul în descriere, că i-am făcut promovare. Este un telefon foarte bun pentru filmat. Dar ca și aparatură, cameră, am Canon, am luat 70D și 80D. Dacă vrei să-ți iei o singură cameră, părerea mea, ia-ți 80D sau 90D la mâna a doua. Nu te arunca la 3000 de lire
pentru un Sony, ultimul Sony, că nu te duci să faci nunți sau să faci evenimente. Eu de-aia mi-am luat astea două ca să să fac nunți, să merg să filmez la nuntă. Îți trebuie două ca să ai unul de rezervă. Și prima a fost 70 de euro și 80 de euro a fost un pic mai scump, mi l-am permis, nu pot să zic că e mare diferență între ele, dar ăsta e un pic mai nou. Mi-aș fi dorit ultimul tip, dar sunt foarte scumpe și s-ar de 3000 de lire. Eu asta îți recomand, ia-ți un 80D și un Canon 80D și lentila e foarte importantă. O să vorbesc într-o zi special pentru în asta. Ce program editezi? Da, cred că să fac mâine, ar trebui să fac, nu? Să explic chestia asta. Cu ce program editezi? Editez cu Movavi și dacă ai răbdare, Movavi. Și dacă ai răbdare până mâine seară, o să-l fac mâine. O fac mâine un video, un daily vlog. Episodul de mâine o să fie despre cameră și editat, nu? Da, scurt, așa, la obiect. Da. Da, nu știu ce să zic. Andrei G.B., da? Aveți grijă că odată cu topirea calotei glaciare se vor produce inundații masive, vor fi afectate țările insulare, cum e și Regatul Unit. Numai bine tuturor! Băi, sincer să fiu, nu prea cred treaba asta. Eu nu cred. Dacă o să se întâmple, o să se întâmple târziu, mulți ani, poate sute de ani sau poate chiar mii de ani. Știu că lumea e panicată acum, wow, a început să topi foarte mult. Eu cred că este un proces prin care trece Pământul și cred că a trecut de mii de ori, știi? Sau probabil că ultima oară când s-a întâmplat treaba asta a fost așa zisul potop, știi? Că nu s-a inundat tot Pământul, s-a inundat o mare parte din el și acum aici a rămas. Și dacă se mai inundă încă o dată, mai rămâne încă puțin, știi? Era poate de-aia și știu ăștia ce știu de fapt ce fac, poate să știe ceva, dar eu nu cred. Nu că nu cred în știință sau... Nu crezi că o se întâmple în timpul vieții noastre? Da, uite, gândește un pic, e cel mai bun sfat. A venit președintele Donald Trump și ăia care erau înaintea lui, toți o țineau că încălzire globală și să renunțăm la combustibil fosil și nu știu ce. Și a venit Donald Trump și America a devenit cel mai puternic producător de țiței. Ori se știe și se va întâmpla peste 50-100 de ani, ori nu se va întâmpla. Foarte bună întrebare. Pentru că multă lume confundă a fi turist cu a locui într-o țară și mulți ajung să critique România pentru că au fost câteva săptămâni în Turcia sau nu știu, în orice altă țară și fac comparații de genul ia uite acolo e mai ieftin, ia uite acolo viața e mai bună, știi? Nu ai cum. Până nu trăiești câțiva ani de zile și să trăiești printre ei ca să descoperi cultura lor, n-ai cum să înțelegi cu adevărat țara respectivă. Și nici măcar din documentare și nici din filme și nici din astea, doar să fii acolo. Ca să răspund la întrebare, este da, nu știu cum se va întâmpla, dar sunt 100% convins că ne vom întoarce acolo, dar trebuie să crească băiatul un pic mai mare pentru că e prea mic și nu vreau să-l zăpăcim, nu vrem să-l dăm peste cap. În momentul în care o să fie destul de mare încât să poată să înțeleagă, să poată să aleagă, este clar că o să lăsăm să își aleagă. Poate o să ne mutăm în România pentru o perioadă, poate o să vrea să se întoarcă în Anglia. Nu știm, dar dorința și visul nostru este, al meu și al soției, este să mergem în Japonia, nu știu, România, să avem măcar o casă de vacanță, să ne putem întoarce când vrem, să avem cetățenia românească, nu vrem să o pierdem. Pentru că Japonia, dacă vrei să ai cetățenie, trebuie să renunți la cetățenia țării tale. Poate obținem și cetățenia britanică ca să o avem acolo să fie. Am ajuns la concluzia să nu mai spun niciodată și să nu fac foarte lung acest material. Atunci când îți dorești ceva cu adevărat, se întâmplă și după cum se vede din daily vloguri și din vloguri și toate materialele, playlist-ul cu Japonia, că ne este foarte dor de acea țară. Numai că la momentul respectiv, când am plecat de acolo, era prima țară vizitată, am avut speranțe în România, vreau să mă întorc la poliție, nu muncisem în fabrică până atunci și eu când am venit în Japonia am intrat direct în greu, am început direct în munca în fabrică. Elena la fel, muncise la birou înainte ca și traducător, la primărie, nu muncise nici în fabrică și noi pentru vreo 2 ani și ceva, aproape 3 ani am muncit în fabrică și îți dai seama,
diferența aia să vii din poliție sau din munca la primărie, în birou, să vii într-o fabrică să lucrezi, normal că noi atunci ne-am panicat, am zis că nu vrem pentru tot restul vieții să facem chestia aia, să plecăm în România să facem, vreau să fac culturism de performanță și să pot să vin în Japonia în alt context, să pot să mă bucur de Japonia, să pot să călătoresc cu ajutorul canalului de YouTube, să pot să promovez și mai departe. Și planul ăsta încă n-a dispărut. Deci vreau să ne întoarcem în Japonia în momentul în care o să fie posibil și real, nu ireal. Pentru că am făcut niște greșeli și nu contează, din experiență înveți, asta e. Anul viitor o să mergem acolo într-un concediu, să vedem cum ne simțim întorcându-ne în țara aia. Și cum am mai spus, vedem cum decurg lucrurile. Poate reușim să ne mutăm acolo în câțiva ani sau ne întoarcem în România. Timpul o să le rezolve pe toate. Ovidiu, să fiu sincer cu tine, frățioare, ne-am gândit să ne luăm casă în Anglia ca să nu mai plătim chirie. Pentru că mă gândesc că acum în câți ani sunt de când plătim chirie aici? 4-5 ani aproape. Cred că și plătim cam vreo 500 pe lună. Cred că plăteam o grămadă până acum. Dacă nu mă înșel, cred că undeva la vreo 30.000, nu? Am fi plătit până acum. Dar ne trebuia avans, n-am avut, primul an n-am avut bani. Și nu știm dacă o să ne întoarcem în România, nu știm dacă o să mergem în Japonia vreodată. Și dacă te-ai apucat dacă te-ai legat la o casă, asta înseamnă că te-ai hotărât tot restul vieții să rămâi acolo. Înțelegi? Noi încă n-am făcut chestia asta. Dacă aveam vreo carieră, să zicem, eu eram în poliție, Elena era doctor sau ceva, medic, dentist, nu știu, ziceam, bă, toată viața o să muncim aici. Hai să rămânem aici, hai să ne luăm o casă. Știi? Dar dacă te-ai băgat la o casă și te-ai pus să plătești rate și după aia, nu știu, îmi vine șansa să ne întoarcem în Japonia. Ce fac cu banii? Nu-i pierd? La asta nu m-am gândit, dacă îi pierd sau nu, dacă mai recuperez ceva din bani, că am impresia că în momentul în care ți iei casă prin bancă, plus că nu avem nici bani de avans, deci ar trebui să mă decid să rămân aici, să ne hotărâm și să ne apucăm să plătim. Cum ai zice, da, și banii pe chirie care se duc oricum se duc degeaba. Da, pierzi avansul, pierzi, și dacă vreau să mă mut, nu o să mai pot să mai mă mut, știi? Deci nu este... Mai rămâne de văzut cu chestia asta. Trebuie să ne gândim foarte bine și revenim la întrebarea asta.
Deci dacă asta nu e mașină... Deci dacă asta nu e rulotă frumoasă, înseamnă că nu vă plac rulotele. Într-adevăr, 2020, ai 28.000, aproape 29.000 de lire, ai motor mover, deci poți să muți cu telecomanda și este foarte mare, după cum se vede, dar interiorul, ce să mai zic, interiorul e țiplă și a venit curată, pot să spun, adică uite cât de marfă e canapeaua asta. Deci aici poți să faci pat sau poți să pui masa să mănânci, să folosești ca și living. Ai fereastra asta mare, după care ai încă una, 2, 3, 4, 5. Uite cât de tare e frigiderul ăsta. Modern. Și am un panou de foarte simplu, am prins luminile deja. O rulotă cu pat pe mijloc. Deci pentru o familie îți dai seama că ți-ai tras asta aici, separeul ăsta, ai două zone de dormit. Deci e pentru 4 persoane, da? Ai două persoane care pot să stea aici. Și dacă vi se pare patul ăsta mic, să vă spun că se trage. Deci se face mare, e destul de mare. Eu zic că e ok patul ăsta. Și dacă pot să fac treaba asta cu o mână, nu e greu. Pe acolo se face încălzirea. Aici încă o oglindă pentru TV și antenă. Antena și încă o priză. Baia e destul de spațioasă și îmi place că are ușă glisantă. Ai partea oglinda aici. Ghiuvetă și dușul este destul de mare. Ca într-o casă. Nu mai zic că patul ăsta arată ca un pat dintr-un hotel de 5 stele. Bucătărie avans, frigider și congelator separat, frigider destul de mare, că pleci undeva cu caravana, n-ai nevoie de ceva mai mare. Da? Cuptor cu microunde. Și la bucătărie fereastra mare îmi place. Și aici îmi place că a pus capacul ăsta de lemn. 3 arzătoare și unul pe electric. Cuptor. Și cu 2 cuptoare, asta e pentru pizza sau grill, cum îi spune. Și ăla e cuptor electric. Da, aici se încălzește. Poți să dai drumul la căldură și pe gaz și pe electric. Da. Vedeți voi, de-aia îmi plac mie rulotele. Acum fă comparație, să pleci cu rulota asta, să o parchezi undeva lângă plajă sau cu o cameră de hotel. Și să fie a ta, adică să poți să mergi cu ea oricând vrei tu.